Bună seara, dragii mei, și bun găsit la o nouă etalare. Dragii mei, pentru voi în această seară o etalare generală pe plan sentimental. Să vedem despre ce este vorba în această etalare. Țineți cont, vă rog, că este o etalare generală. Bineînțeles că nu toate elementele de aici vi se pot potrivi. Și nu uitați, în perioada 17-26 noiembrie nu fac, voi face etalări doar la urgență, da? Doar la urgență, bineînțeles în limita disponibilității, deci nu de pe o zi pe alta, da? Dacă o să-mi trimiteți mail-uri, cineva a întrebat, a lăsat aici un comentariu cum mă poate contacta. Adresa mea de Gmail este în descrierea fiecărui videoclip pentru etalări, da? Dar puteți să-mi trimiteți mail și vă trimit lista de prețuri, da? Însă pentru etalări personale, etalări normale, nu la urgență, începând cu data de 27 noiembrie, da? Până atunci, nu. Doar etalări la urgență și, bineînțeles, în limita disponibilității. Dacă este urgență, nu înseamnă că de astăzi vă programați și mâine va fi, chiar dacă scrie așa. Nu, pentru că s-ar putea să nu am disponibilitate, da? Deci, vă programați la urgență atunci când voi avea loc, în funcție de disponibilitate. Hai să vedem. O etalare generală pe plan sentimental. Despre ce este vorba? 9, 10 de cupe, 5 de monede și moartea. Interesant. Persoana voastră în acest moment trece printr-o transformare. Este o transformare destul de importantă ce se întâmplă în viața sa acum. Nu va mai reveni la ceea ce a fost. Este timpul să se miște această persoană și transformarea aceasta, finalul acesta ce va avea loc este pentru că va exista o șansă mare între voi, da? E un moment de tranziție în acest moment, da? Treceți de la o etapă la alta și vedeți, transformarea aceasta are loc după o pierdere. Pierderea aceasta, nu știu, e o pierdere, e o izolare, e ceva ce s-a întâmplat aici între voi. Vedeți, cu cinciul acesta de monede. Cinciul acesta de monede e o carte ce provoacă suferință, în sensul că are legătură cu abandonul, cinciul de monede. Da? E abandon, e suferință, este pierdere, e apatie. Da? Mă simt bolnav, mă simt bolnavă. Haideți că le citesc de la coadă către început, nu contează. Este în acest moment de transformare pentru că vrea să vă ofere vouă această familie fericită. Știe ceea ce vă doriți această persoană. Știe. Și de asemenea trebuie să încheie anumite lucruri din viața sa ca să poată fi cu voi. Pentru că altfel nu se poate. Relația aceasta, voi nu puteți să fiți împreună dacă această persoană nu va fi 100% dedicată vouă. Da? Nu se poate, nu puteți să fiți, da? Trebuie să renunțe la anumite idei fixe pe care le are, da? În subconștientul său are anumite idei fixe, foarte bine întipărite. Văd că nu prea sunteți voi atât de impresionați de ceea ce el sau ea vrea să facă pentru voi, dar să știți că se străduiește foarte mult și știe că este nevoie de o schimbare. Ca să ajungă din nou la voi trebuie să treacă pe aici prin această transformare. Și persoana voastră este în plină transformare. Transformarea aceasta se întâmplă pentru a fi cu voi, pentru voi. Da? Rac, Scorpion, Pești, Capricorn, Fecioară, Taur. Hai să vedem oracolul ce ne spune pentru voi și această persoană. Hai să vedem dacă tot este în această transformare persoana aceasta a voastră, ce va fi până la urmă aici între voi și această persoană. Hai să vedem.
Vedeți? Lucrurile până la urmă cu această carte a contractului are legătură cu 10 de cupe de aici, ce reprezintă o relație serioasă, reprezintă o familie, da? Vreau să fim împreună. Vreau să avem o viață de familie, vreau să-mi asum responsabilitatea față de tine și nu vreau să te mai las atunci când lucrurile sunt bine, pentru că are această tendință urâtă, să zic așa mai frumos, da? O tendință urâtă de a face lucrurile și de a vă lăsa în momentul în care totul este bine în viața voastră, da? În momentul în care voi ziceți gata, tot răul s-a dus, păi nu, de fapt atunci el sau ea pleacă, dă bir cu fugiții, pleacă. Vreau să-mi asum responsabilitatea, își va asuma responsabilitatea față de voi și vă va spune acest lucru, da? Vă va spune ceea ce a fost închis în sufletul acestei persoane și la ceea ce a opus rezistență, să știți că nu va mai opune, va fi foarte fluid sau fluidă în sentimente, parcă își va da frâu liber sentimentelor, da? Și vă va spune exact ceea ce simte. Vedeți? Este în plină transformare pentru că această toxicitate trebuie să se încheie și în special toxicitatea aceasta de dezechilibru. Nu sunt sigur sau sigură că vreau să fiu cu tine, acum sunt sigur, acum nu mai sunt sigur. Păi, ești sigur sau nu ești sigur? Da? Voi v-ați săturat să stați aici în această inconstanță și nici nu puteți să mai stați aici pentru că voi ați trecut prin această transformare, voi știți ce vreți, voi știți ce vă doriți, da? El sau ea e abia acum, da? Este în această transformare, dar are această persoană ca un fel de... Da, vreau să zic că are ca un fel de revelație și vedeți această carte aici cu soarele. Are claritate, da? De aici această transformare cu cartea moartea și nu poate să treacă de această transformare. Are claritate despre... Relația aceasta s-a destrămat din cauza mea. La momentul respectiv n-am făcut lucrurile în mod etic, da? Nu am fost corect, nu am fost cinstit. Pentru unii, această persoană v-a făcut să pierdeți ceva din cauza sa. Da? Parcă a jucat așa urât cu voi, da? Vedeți, cu această carte a dorinței aici, el sau ea își va dori ca relația aceasta să meargă, relația aceasta să funcționeze și va ține foarte mult ca lucrurile să se întâmple între voi, da? Chiar să se întâmple de această dată. Voi să fiți reticenți, pentru că voi știți toxicitatea acestei persoane, voi știți că această persoană își închide sufletul, știți că nu este o persoană constantă, da? Dar vedeți, vă va demonstra compasiune, vă va arăta iubire și vă va arăta, uite, pot să devin alt om. Pentru că v-a arătat o latură urâtă și el sau ea știe, măi, dar nu sunt un monstru, da? Și atunci trebuie să-ți arăt și părțile mele bune, trebuie să-ți arăt și latura mea bună, da? Și o să vă arate acest lucru. O să vă arate părțile sale bune, da? Lucy s-a trezit, n-am ce să-i fac, a început Vocea României aici la mine. Vedeți? Se va încheia o teamă, o frică a acestei persoane, anumite limite se vor încheia. Și a impus anumite limite față de voi și a impus limitele de a nu vă iubi pentru că el sau ea nu se iubește pe el sau ea însăși, da? Este o persoană dezechilibrată în viața sa, nu are echilibru, din acest motiv se întâmplă această transformare în viața sa în acest moment ca să capete acest echilibru, da? Pentru că e foarte dezechilibrat sau dezechilibrată. Amintirea voastră nu-i dă pace. Nu-i dă pace. Da, mă auziți? Nu-i dă pace acestei persoane amintirea voastră. Și cu asul de spade aici vă va spune. Vă va spune tot ceea ce a simțit dintotdeauna pentru voi, dar a ascuns. Vă va spune că nu i-a fost ușor să plece de lângă voi și în momentul în care a plecat de lângă voi, să știți că s-a creat un dezechilibru și mai mare acolo. El sau ea a plecat crezând, dacă plec va fi totul bine. Nu, a fost și mai rău. Și atunci vă va spune despre o traumă din trecutul său. Este o traumă foarte bine rădăcinată aici din trecutul său despre care voi nu știți. Ei bine, această persoană vă va spune adevărul despre această traumă și voi veți înțelege de fapt de ce această persoană nu a putut să-și deschidă sufletul față de voi și de ce
a făcut anumite lucruri care ar fi, pentru voi au părut, măi, n-ai fost corect față de mine, nu e un lucru cinstit ceea ce ai făcut față de mine. Veți înțelege de ce s-au întâmplat toate aceste lucruri. Pentru că el sau ea are o traumă din trecutul său. Poate să fie o traumă din copilărie sau poate să fie o traumă dintr-o veche relație. Are această traumă, de aici această transformare. Da, mă transform, nu mai vreau să fiu același om. Da? Vreau să ies de aici de unde sunt. Toxicitatea se va încheia indiferent care este această toxicitate. Că vorbim despre o a treia persoană, că vorbim despre un anturaj, că vorbim despre influențe negative din jurul vostru, ei bine, această toxicitate se va încheia, da? De asemenea, această persoană va recunoaște că dintotdeauna v-a iubit pe voi. Ceea ce pe voi o să vă dea un pic peste cap, dar vă va spune adevărul și vă va recunoaște acest lucru. Uite, te-am iubit dintotdeauna pe tine. Iubirea a fost dintotdeauna pentru tine. Și dorința mea, dintotdeauna, dorința mea ai fost tu. Această persoană v-a manifestat în viața sa. Cu mult înainte să vă întâlniți, dar cred că nu mai este conștient sau conștientă de acest lucru, însă va fi. Și va da dovadă de iubire față de voi. Dragii mei, aceasta a fost etalarea. Mai am aici gemeni vărsător balanță ca și zodii. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să-mi oferiți un like și să vă abonați canalului. Eu sunt Moni Mun și sper să ne vedem cu bine la alte etalări. La revedere, dragii mei, numai bine vă doresc!